Registrată de un radar al poliției când rula pe un drum european din județul Buzău cu o viteză apropiată de cea cu care aterizează avioanele Boeing. Femeia circula pe E85 în afara localității cu incredibila viteză de 211 km/h. Ca să vă faceți o idee, la aterizare un avion are o viteză de 220-250 de km/h. Mașina a fost oprită la scurt timp de un alt echipaj de poliție. La volan se afla o femeie de 42 de ani, soția unui om de afaceri din Bacău. Polițiștii au ridicat permisul de conducere pentru 3 luni de zile.